Salutare dragilor și bine ați venit sau revenit pe acest canal de YouTube, canal dedicat pasionaților de autoturisme Dacia. Astăzi vorbim despre bateria de la cheie. Așadar, cheia funcționează cu un model de baterie CR2016 de 3V. Haideți să vedem cum desfacem cheia și cum punem bateria. Cu o șurubelniță de tip stea desfacem singurul șurub de pe cheie. Apoi, folosindu-ne de o șurubelniță dreaptă, declipsăm ușor capacul cheii. Bateria este susținută de 3 clipsuri. Împingeți ușor cu șurubelnița sub baterie. Acum să înlocuim bateria. Aceasta are două borne, plus și minus. Partea cu specificațiile bateriei este plusul. Introducem bateria pentru început în clipsurile apropiate cu plusul în exterior. Apoi apăsăm pe aceasta până se fixează în locaș. Îmbinăm și punem înapoi șurubul. Dragilor, acesta a fost vlogul de astăzi. Dacă v-a plăcut, vă invit să dați like și bineînțeles să vă abonați la acest canal pentru a ne încuraja să postăm din ce în ce mai des. De asemenea, eu vă invit și pe canalul de YouTube Viața în Doi, acolo unde eu și Răzvan postăm săptămânal vloguri de cuplu.